Bună și bine la un nou vlog. Astăzi vreau să ne jucăm pe GTA. Da, știți voi, pe GTA. Vreau să ne jucăm, să facem acolo pe o misiune care nu ne arată în joc. Hai să vă arăt. Deci, bine, dacă intrăm aici, vedeți că aici, lângă plajă, avem aici un semn întrebării. Și dacă ne aducem noi bine aminte, acolo avea acasă o Trevor. Și poate e legat ceva, deci mă duc acolo azi, asta vreau să facem, să vă arăt cum fac misiunea asta, dacă este o misiune. Hai! Bun, deci prima dată ce trebuie să facem e să localizăm. Gata. Da, nu v-am prezentat, asta e și mașinuța mea. E un, nu știu ce e ăsta, nu știu ce firmă e. Arată ca un, nu știu cum să zic arată. Prin interior arată ceva de genul. E în spate ăsta așa, tot clasic, de dat geamul jos, tot așa clasic. Acum hai să mergem la misiunea aia. Bă, hai să vedem și noi, avem ceva de mers, adică uitați cât avem de mers. Avem ceva noi de mers, dar ne descurcăm noi, sigur ne descurcăm. O să mergem în 2-3 ani. Hai să, opa, să nu zgâriem. Nu zgâriem, că nu și deja am zgâriat-o. Ba, n-am zgâriat-o, doar am ciocnit-o. Sper că ăla nu și-a spart mașina. Trebuie să, și noi să mergem mai repede, că misiunea asta ține doar o oră. Și o oră ține misiunea asta. Și după aia dispare. Deci de-aia vreau să facem acum rapiduț. Avem doar o oră la dispoziție. Și trebuie să facem misiunea. Repede, că dacă mă sună mami, am pățit-o. Dacă mă sună mami să vorbesc cu ea, nu cred că mai pot să mai fac videoclipul. Trebuie să iau de unde am rămas. Hai să sperăm că ajungem cu bine. Nu cred că ajungem cu bine. Păcat. Am spart un far. Dar hai vedem măcar dacă e misiune. N-am mers înapoi, n-am văzut nimica. Doar am văzut punctul ăla pe hartă și m-am gândit să fac și eu așa un videoclip. Dacă o să mă sune cineva sau o să se pune pauză la videoclip din vina mea, să știți că o să văd de unde și o să fac alt videoclip în acea zi în care fac misiunea. Nu de la început, fac de unde am rămas. Hai! Așa, pente, mamă, cum am băgat aia. A trebuit să mergem mai rapiduț, că și atunci am pierdut 1 minut, 2 când m-am spus vouă. Ok, hai să ajungem. Hai că mai avem un pic. Deci din ce mi-amintesc eu bine, pe aici pe undeva avea casă Trevor, pe lângă plajă. Și cred că e ceva de ce nu știm noi. Și astăzi chiar vreau să vedem. Trebuie de aici să fie ceva. Am verificat. Nu. Bine, băieți!
murit. Cred că știți că la Lester mergeți cu Michael. Nu cu... Continuăm videoclipul.